Așa cum ți-am spus într-o postare anterioară, pentru a afla de câte recuperatoare de căldură inventar ai nevoie în sistemul pe care vrei să-l implementezi la tine acasă, vorbește cu un specialist. Acesta îți va da toate detaliile necesare alegerii sistemului de ventilare potrivit pentru casa ta. Este mai simplu, crede-mă. Cu un apel telefonic sau un mail sau un WhatsApp mă pui pe mine la treabă și îți livrez configurarea sistemului, iar tu te bucuri de timpul tău liber alături de cei dragi. Poți însă să alegi varianta mai complicată, să-ți dimensionezi singur sistemul și atunci trebuie să ai în vedere următoarele aspecte. În ce stadiu este locuința ta? Este construită? Este în construcție? O renovezi? Câte camere are locuința ta? Toate camerele au pereți exteriori cu geam? Balcoanele sunt închise? Câte persoane locuiesc în acest apartament? Trebuie să știi răspunsul la toate aceste întrebări. Și apoi trebuie să mai ții cont că este recomandat să montezi în fiecare cameră un echipament. Iar în funcție de durata timpului petrecut într-o cameră și numărul persoanelor care sunt în același timp în aceeași cameră, ar trebui eventual să suplimentezi numărul de echipamente în acea cameră. Așa cum ți-am mai spus, este mai simplu să apelezi la mine. Cu un simplu telefon, mail sau WhatsApp, eu îți voi configura sistemul de ventilație dedicat pentru casa ta.